Vulcanii noroioși de la pâclele mici sau mari, Subcarpații de Curbură, județul Buzău. Zărim în depărtare pata albicioasă a pâclelor mari sau mici. De aici, la nord de Berca, din zona numită La Hangar sau La Șopron, pornim pe alea vulcanilor care ne va duce la vulcanii noroioși, pâclele mici sau mari. Urcușul, prin decorul pitoresc al subcarpaților de Curbură, ne va duce la destinație în 10 până la 15 minute. Zărim iar în spate, spre nord, la vreo 2 km, pata albicioasă a pâclelor mari sau mici. Ajunși spre vârful dealului, spre dreapta cum urcăm, zărim amenajările de la intrarea în rezervație și, așa cum vedem, ar fi vorba de pâclele mici, deși prin legea 5 din 2000 de înființare a rezervațiilor naturale și apoi în 2007 de integrarea acestora în situl Natura 2000, aici sunt pâclele mari. În fața noastră se deschide un peisaj ireal, selenar, un teren argilos nisipos, fără vegetație. În partea centrală observăm câteva bălți, iar mai ales periferic, mici conuri cu depuneri albicioase de sare. Terenul în pantă este brăzdat de rigole și ogașe, formate prin șiroirea apei din ploi. Spre sud, la vreo 300 de metri departare, zărim un con vulcanic izolat, dar bine conturat, cu depuneri albe de sare. În partea centrală a rezervației se găsesc vulcani noroioși activi sub formă de bălți noroioase reci în care bolborosesc gaze. Acestea se numesc fierbători, spre deosebire de structurile conice ca niște vulcani, care se numesc pâcle. În drumul lor spre suprafață, gazele aflate în adâncime sub presiune antrenează apă și granule fine de argilă și praf. Raportul dintre cantitatea de apă și cea de particule solide controlează forma vulcanului, și anume fierbători, deci vulcani fără con în cazul noroiului apos, și pâcle, vulcani cu con edificați de noroiul viscos. Aici, în zona centrală a câmpului vulcanic, predomină fierbătorile, condițiile tectonice favorizând prezența a apei. Periferic, așa cum vedem aici, în partea nord-vestică a câmpului vulcanic, este o pâclă, un con vulcanic înalt, format din noroi viscos cu puțină apă. La baza conului mare este altul, mai mic, care emană sporadic gaze și foarte puțin din noroi. Vom urca pe conul mare, înalt de câțiva metri. Alcătuite din noroi întărit, conurile vulcanice sunt construcții efemere, supuse distrugerii din partea factorilor atmosferici, având nevoie de o alimentare continuă pentru a supraviețui. Acest vulcan emite aproape numai gaze, iar noroi doar în cantități reduse și la intervale mari de timp. Remarcăm că în jurul atât a fierbătorilor cât și a pâclelor apar depuneri albicioase, peliculare, de sare. Apele de zăcământ ale depozitelor de hidrocarburi, din care evadează gazele acestor vulcani, sunt frecvent sărate. Revedem pâcla anterioară, iar în zare, la 2,2 km, pata albicioasă a așa ziselor pâclele mari, de fapt pâclele mici, și care nu conțin conuri așa de înalte și au o extindere mai redusă. Lângă noi, un vulcan stins, fără emisii evidente. Inversarea numelor celor două rezervații cu vulcanii noroioși s-a făcut prin anii 2011, probabil din motive turistice. Celelalte pâcle, zise acum mari, fiind de fapt mai mici, dar mai ușor accesibile și cu mai multe facilități turistice. Problema inversării numelor a fost remarcată și de alți autori, dar așa a rămas. La vreo 100 de metri spre vest, accesibil, vedem un frumos con îmbrăcat în alb. Ajungem lângă el și constatăm că este aproape stins, fără centre de emisie în vârful conului. Alăturat vedem capătul unei curgeri noroioase recente, încă umedă, alimentată dinspre vârful unui mic con, în care apar mici găuri ce emit mai mult gaze și puțin noroi viscos. Trebuie subliniat că vulcanii noroioși propriu-ziși, reci, nu au nicio legătură cu vulcanii care emit topituri fierbinți sub formă de lave și produse explozive. Existența vulcanilor noroioși este controlată tectonic, ei apărând în lungul sau mai curând la intersecția unor accidente tectonice, falii importante. Aceste falii ajung la mari adâncimi și, afectând depozitele de hidrocarburi, constituie căile de migrație ale hidrocarburilor gazoase, mai rar lichide.
În drumul spre suprafață, gazele aflate sub presiune antrenează apa din stratele acvifere traversate, iar apa, la rândul ei, antrenează particule solide argiloase. Ambianța tectonică locală este complexată de depozitele de sare, care, prin fenomenul de diapirism, au tendința de a urca spre suprafață, fracturând rocile de deasupra. În zona Berca sunt cunoscute 4 areale cu vulcani noroioși și care se dispun strict în lungul unui aliniament, orientat nord-sud. Cele 4 zone, de la nord spre sud, sunt fierbătorile de la Beciu, pâclele mari, de fapt corect pâclele mici, pâclele mici, corect pâclele mari, acestea unde ne găsim acum, și fierbătorile de la Berca. Cu acestea ia sfârșit scurta noastră introducere în lumea vulcanilor noroioși de la pâclele mici, corect pâclele mari.